Complexul turistic de natație a primit vizita delegației spaniole sosite la Târgoviște în data de 17 aprilie. Primarul orașului Castellón de la Plana, Amparo Marco Gual, însoțit de primarul municipiului Târgoviște, Cristian Stan, de alți reprezentanței urbei și de conducerea complexului turistic de natație, director Eugen Pătrașcu, a putut vizita unul dintre obiectivele cu care administrația locală și târgoviștenii se mândresc. Datorită bazinului olimpic, unul dintre cele mai performante din întreaga țară, condițiilor oferite de complex pentru majoritatea tipurilor de activități sportive și a zonei de agrement în privința căruia târgoviștenii și nu numai abia așteaptă să se redeschidă odată cu sosirea sezonului cald. Primarul orașului Castellón de la Plana a rămas impresionat de toate acestea. Bueno, pues la verdad es que estoy impresionada, ¿no? Con este... Adevărul este că sunt foarte impresionată. Con este complejo turístico, ¿no? Que es, que supone muchas cosas, ¿no? Para una ciudad, ¿no? En primer lugar, son fondos europeos y es la constatación, ¿no? De cómo Europa beneficia a las ciudades, ¿no? Y en este caso, cómo la unidad de muchos países y esa Unión Europea que hemos conformado en muchísimos países, lo que hace al final es beneficiar, ¿no? Y mejorar la calidad de vida de los ciudadanos y ciudadanas a través de complejos como este, ¿no? La inversión. Având în vedere că acest complex a fost construit cu fonduri europene, este un lucru deosebit, mai ales că întreaga comunitate europeană se bazează pe asta și ajută în special toate țările să se dezvolte cu astfel de fonduri. Y también sé del interés del alcalde de Târgoviște en conseguir fondos europeos para mejorar la calidad de vida de los ciudadanos y ciudadanas de Târgoviște. Cunosc foarte bine interesul primarului dumneavoastră pe care îl depune în obținerea și atrage fonduri cât mai multe pentru municipiul Târgoviște și pentru îmbunătățirea vieții și calității cetățenilor. Porque esto no solamente es una inversión, esto no solamente es dinero, no solamente esto es calidad de vida, es mejorar la salud de los ciudadanos, es utilizar el deporte para mejorar, ¿no? El día a día de los ciudadanos, sean niños o mayores. Investiție înseamnă creșterea calității cetățenilor municipiului, înseamnă sănătate, sport. Y bueno, y también el complejo turístico, ¿no? El tener las piscinas también es extraordinario, ¿no? Para pasar un día bien con la familia, ¿no? Es decir, estamos pensando en todas las edades, estamos pensando en la familia, que es el núcleo fundamental, ¿no? Del desarrollo de los ciudadanos. Este un beneficiu, în primul rând, pentru cetățeni, pentru familie, de a veni și a petrece o zi confortabilă, de a face sport, a se relaxa și a se simți bine. Así que gratamente sorprendida. Sunt foarte surprins.